Salutare toată lumea, eu sunt Alex, alături aici cu Cristi. Salut! Și vom filma despre Cablemi. Acesta este primul episod, sperăm să vă placă. Voi juca de 2 ori, apoi Cristi, ca în Subway Surf, dar vom face odată eu, odată el, odată eu și odată el. Deci, cam așa o să fie ordinea, deci haideți să începem. Eu sunt primul, cum am zis. Și o să filmez și al doilea episod, că am vorbit cu Cristi înainte. Zic că o să filmăm și al doilea episod tot astăzi, că avem destul timp. Și așa o să facem. Bun. Acesta nu este exact ca Subway Surf-ul, are niște mai noi upgrade. Deci, practic suntem într-un laborator și are mai multe levele. Deci putem să fim acasă la minioni, să fim pe plajă, să... Ai și murit deja? Știu că nu-i ca Subway Surf-ul. Să mergem și pe, cum se numea, în parcul de distracții și tot așa. Îl voi lăsa pe Cristi acum, că face din mâini că vrea. Deci, îl vom lăsa pe el acum. Poftim, Cristi. Și mă voi uita la el atent. Foarte atent. Să vedem dacă joacă mai bine ca mine în joc. Că la Subway Surf l-am bătut foarte groaznic. Mai știți că am făcut... Foarte groaznic. Mai știți că am făcut al treilea episod, Subway Surf România, episodul 3, Alex și Cristi Plays. Deci, o să facem un episod în continuare, cred că o să facem o serie, cam până la episodul 30. Depinde, poate o să apar eu cu Cristi sau cu alți prieteni. Dar cred că o să filmez mai cu Cristi, că este singurul care a fost de acord. Pentru că restul... Bă, deci mie nu vine să cred ceva. Ce? Fii atent. Mie nu vine să cred ceva, deci fiți atent. Am un prieten, îl știți și voi, Survival Game România, Da. care face în 2 zile 24 de vizuri și o fac într-o zi pe Magigroaș. Cum vine asta? Eu nu înțeleg. Și el are 43 de abonați și am un abonat. Deci poate că tu ești mai popular. Da, popular pe nevoie. Pui mei cum? Că nu înțeleg. Nu știu, ești mai... Să poate am găsit niște jocuri mai bune care se uită lumea. Da. Nu știu care dintre ele. Deci este rândul meu. O să mai facem încă o dată dacă murim repede, vă zic de acum. Deci Cristi cred că o să se plângă după asta. Da. Pentru că să plâng și la Subway Surf că l-am mai pus să joace încă o dată după ce a murit. După cum ați văzut în videoclip, dacă v-ați uitat. Bun. Și voi încărca acest videoclip și voi încărca încă unul. Vorbește mai rar. Vorbesc rar. Dar vorbesc repede, că așa fac. Dacă nu înțeleg oamenii, dar vorbesc și tare și rar. Tu n-auzi? Nu văd nimic, nu văd nimic. Momentan suntem la soare și nu văd nimic. Da. Că de aia tot moare Cristi. Că m-am dus undeva la umbră cu Cristi și le zice că nu vede. Deci filmăm pe Android. Și a murit. Este rândul Cristi. Excelent. Este rândul Cristi din nou care se plânge că... Stai mă. Îl vom pune pe Cristi undeva să stai la umbră, că el a zis că nu prea vede. Eu văd acum excelent. Pentru că ești la murci, la soare. Și eu de mor. Că dacă era să băi sorte, eu muram. Făceam mai mult ca tine. Asta te... Replay, că am replay repede. Se pare undeva replay, stai. Și va pune Cristi să joace încă o dată, că a făcut casă pe Subway Surf, de mă nervat. Da. Că face, bă, a murit. Încheiem episodul, mi-a zis el în joacă. Și am zis că nu. Mai fă o dată. El, ok. Fă doar episoadele mele. O zis Cristi că poate o să filmeze și el pe Android. Nu? Da. Să mă ajut eu la niște videoclipuri, să le postez sau așa. Că poate să aplică și Cristi de YouTube și poate trebuie să ajut. În plus este mai mic decât mine și va avea mai mult timp liber. Cu mult mai timp. Deci deja a murit. Bun. O să mai jucăm fiecare câteodată. Ok, trebuie să joc mai multe tățuri, mai încolo să-mi văd și eu. Și nu văd nimic. Bun. Acum văd perfect. Bun. Deci acum voi juca mai bine, că am intrat la umbră.
Și dacă ați auzit o mașină în episodul trecut, chiar a trecut o mașină, și mi-a zis și Cristi să filmăm din nou, dar am zis că nu, că o mică mașină nu poate să strice. Auziți încă una. Da, mai bine încă una și sper să nu vă distrag atenția, cum s-ar zice, să nu mai vă uitați. Bun, oricum eu îmi primesc vizurile, chiar dacă uitați 2 sau 3 secunde, că mie mi s-a mai întâmplat să-mi 2 secunde și mi-a părut că am vizionat acel episod. Nu știu cum. Bun, și acum voi juca eu Călaică Boss. Yay. Bun, Cristian râde ca o ciumă. Nu da. Am murit. Voi juca din nou că Cristi mi-a distras atenția. Voi juca din nou. Acum ne-am întâlnit și noi la plajă. Da. Și voi juca eu din nou că Cristi m-a deranjat și după ce voi juca el de 2 ori. Bine odată. Voi juca odată că oricum e episodul prea lung. Mă nu văd nimic. M-am ras. Și acum mai juca Cristi odată. Scuzați că este un episod prea scurt, dar atâta puțin să facem în acest episod că nu prea știm să jucăm amândoi. Deci, mai juca Cristi încă o dată și apoi voi încheia acest episod. Mai ales că noi doi nu prea știm să jucăm, suntem la început. Să aibă să știu și eu să joc din 2013. Cristi parcă joacă din anul ăsta, nu? Din 2014. 2014 și încă nu joacă prea bine. Nu. Deloc bine. Bun, e ăla. Așa, că colectez mai multe banane. Banana. Știți cum fac minionii? Banana. Până ni s-a încurcat videoclipul cu Sapes fără am ascultat niște muzică. Amin. Amin, o să mai joc o dată. Că Cristi o moare prea repede întotdeauna. Iată, am filmat 7 minute. Dacă rezist eu vreo 2 minute, eu zic că e bine. Deci dacă rezist în 2 minute, e mai bine. Sper să rezist. Că am murit odată în 2 secunde. Ce vi s-a murit instant de la început. Bun. Așa. Am transformat în Mega Minions. Vedem că Cristi e un pic răcit. Își trage muncii. Bananas. Banana. Banana. Știți cum fac minionii când văd banana? Banana. Ceva gen Cristi. Topogan. Păi topogan, dar ăsta mănâncă, dar nu mai și bea. Nu. Că și jocul făcut. Mă gândeam că mai trage pe acolo câte o berică. Da, mă, cu bereata. Dacă vrei mă duci la o bere, mă supăr. Așa, un suc. Hai mergem un suc. Deci cred că o să mai... Gata. Deci cu atât a fost cu acest episod. Se pare că am filmat fix 2 minute. Da. Până ne vom lua la revedere, o să filmăm 2 minute jumate. La revedere! Deci eu am fost Alex, acesta a fost Cristi și ne vedem data viitoare. Bye, bye! Adio!